Ascultăm cuvântul lui Dumnezeu din Faptele Apostolilor, capitolul 2, începând cu versetul 37, Fapte 2. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpuși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: „Fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre. Apoi veți primi darul Sfântului Duh. Căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru.” Și cu multe alte cuvinte mărturisea, îndemna și zicea: „Mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos.” Cei ce au primit propovăduirea lui au fost botezați și în ziua aceea, la numărul ucenicilor, s-au adăugat aproape 3.000 de suflete. Amin. Să rugăm loc. Frați și surori, aduc salutul Bisericii Filadelfia de Suceava, din care fac parte, și frații de acolo doresc ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Amin. Astăzi, din pasajul acesta pornind, vrem să vorbim despre botezul cu Duhul Sfânt. Folosind expresia de aici, din această citire, a primi darul Sfântului Duh sau a fi botezat cu Duhul Sfânt. Și vrem să răspundem la trei întrebări legate de această temă foarte importantă. În primul rând, ce este botezul cu Duhul Sfânt? În al doilea rând, de ce îmi trebuie mie botezul cu Duhul Sfânt? Și în al treilea rând, cum pot eu primi botezul cu Duhul Sfânt? Sunt trei întrebări la fel de importante, atât din punct de vedere al înțelegerii, cât și din punct de vedere practic. Pentru că trebuie să recunoaștem, Biserica Pentecostală se află deja cam la a treia generație în România și avem deja adolescenți, tineri, care chiar caută răspuns la întrebarea ce este botezul cu Duhul Sfânt, sau la întrebarea de ce îmi trebuie mie, sau la întrebarea cum să-l primesc. Poate pentru frații mai în vârstă, întrebările acestea sunt clare, dar vă rog să ne îngăduim să le desfășurăm de dragul celora care încă nu au un răspuns mulțumitor la acestea. Aș vrea să pornim cu prima întrebare. Ce este botezul cu Duhul Sfânt? Este o întrebare care trebuie întâi lămurită, pentru că sunt câteva confuzii cu privire la expresia aceasta a primi darul Sfântului Duh sau a fi botezat cu Duhul Sfânt. Confuziile acestea vin de la interpretările diferite ale unor versete biblice. O primă confuzie cu privire la întrebarea ce este botezul cu Duhul Sfânt vine dintr-o interpretare pe care noi nu o considerăm adecvată a pasajului din 1 Corinteni 12 cu 13. Și vreau să citesc pasajul acesta. 1 Corinteni 12 cu 13, Apostolul Pavel scrie așa: „Noi toți, în adevăr, am fost botezați de un singur Duh ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie rob, fie slobos, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh.” Observăm în versetul acesta că apare expresia „am fost botezați de un singur Duh”. Expresia aceasta „am fost botezați de Duhul” sau „de un Duh”, de un singur Duh, sigur, Duhul Sfânt, unii o înțeleg că face referire la botezul cu Duhul Sfânt sau în Duhul Sfânt. Observați, Cornelescu chiar traduce puțin diferit. Spune: „am fost botezați de un singur Duh”, nu cu un singur Duh sau în un singur Duh. Așa cum Cornelescu traduce celelalte 6 locuri din Biblie, din Noul Testament, unde mai apare expresia aceasta: botez sau botezat și Duhul sau Duhul Sfânt. Există, cum spuneam, în fiecare Evanghelie câte o referire în care ni se spune clar. De exemplu,
În Matei, capitolul 3, versetul 10, 11 și 12, Ioan Botezătorul compară botezul în apă pe care îl da el celor ce se pocăiau și veneau să-l primească, cu botezul cu Duhul Sfânt pe care avea să-l dea Domnul Iisus Hristos după ce se va înălța la cer. Și Ioan Botezătorul spunea, cât despre mine, eu vă botez cu apă spre pocăință. Dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine, el vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Și reținem expresia, el vă va boteza cu Duhul Sfânt. Această expresie, el vă va boteza cu Duhul Sfânt, apare de asemenea și în celelalte trei evanghelii. În Evanghelia după Marcu, în capitolul 1, în Evanghelia după Luca, în capitolul 3 și în Evanghelia după Ioan, în capitolul 1. Întotdeauna, cuvintele sunt rostite de Ioan Botezătorul cu ocazia botezului în apă pe care îl dădea el și întotdeauna ele apar legate de persoana Domnului Iisus, că Domnul Iisus este Cel ce vă va boteza cu Duhul Sfânt. Apare la viitor, pentru că acțiunea avea să o facă Domnul Iisus abia după ce își va fi terminat lucrarea pe pământ, va muri, va învia și se va înălța la cer. Din perspectiva lui Ioan Botezătorul, acțiunea era una de viitor. Acum, încă două referiri la unul și același eveniment, la botezul cu Duhul Sfânt, le găsim în cartea din care am citit deja un pasaj, în Faptele Apostolilor. Găsim o referire la botezul cu Duhul Sfânt în Faptele Apostolilor, capitolul 1, când Domnul Iisus, în versetul 5, le spune că Ioan a botezat cu apă, dar voi, nu după multe zile, veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci observați, Ioan Botezătorul spunea, Domnul Iisus vă va boteza cu Duhul Sfânt. Domnul Iisus a spus, Ioan v-a botezat cu apă, dar voi veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Autorul botezului cu Duhul Sfânt, bineînțeles, fiind tot Domnul Iisus Hristos. Se subînțelege. Apoi, găsim aceeași exprimare din Evanghelia după Ioan, capitolul 1, reluată de Apostolul Petru, atunci când explică botezul cu Duhul Sfânt, care a avut loc în casa primei biserici dintre neamuri, ce avea să fie în casa lui Corneliu, în Cezarea. Și când frații de acolo îl întreabă de fapt pe Petru, cum de ți-ai permis să botezi în apă pe neevrei, pe cei dintre neamuri? Petru le-a adus următorul argument. Am fost nevoit să-i botez cu apă, pentru că, înainte ca eu să-i botez cu apă, Dumnezeu i-a botezat cu Duhul Sfânt. Și uitați-vă cum spune asta Apostolul Petru, în capitolul 11 din Faptele Apostolilor, capitolul 11, versetul 16. Citesc de la 15 ca să înțelegem. Și cum am început să vorbesc, Duhul Sfânt s-a coborât peste ei, ca și peste noi la început. Și mi-am adus aminte de vorba Domnului, cum a zis, Ioan a botezat cu apă, dar voi veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci, observați, începem a răspunde la întrebarea ce este botezul cu Duhul Sfânt. Și este o acțiune pe care avea să o facă Domnul Iisus Hristos. După înălțarea la cer a Domnului Iisus, El a botezat deja cu Duhul Sfânt pe primii creștini în ziua cinzecimii. Și atunci s-a și înființat biserica. Biserica Domnului Iisus Hristos a luat ființă atunci când primul grup de aproximativ 120 de ucenici, bărbați și femei, au fost botezați de Domnul Iisus cu Duhul Sfânt. Și lucrul acesta este important de reținut că biserica a început cu oameni botezați cu Duhul Sfânt. Apoi, este important de observat că botezul cu Duhul Sfânt este din expresiile acestea, reiese că va fi dat de Domnul Iisus Hristos după înălțarea Lui la cer și va consta în primirea unei puteri. Uitați-vă, citesc aceasta, ne va fi necesară în formularea unei definiții, dar citesc aceasta din Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetul 8. Când tot Domnul Iisus continuă discuția, după ce spune, voi nu, după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt, le explică în ce constă aceasta sau ce este botezul cu Duhul Sfânt. Și le spune, versetul 8, ci voi veți primi o putere
când se va pocorî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Începem a înțelege că botezul cu Duhul Sfânt trebuie privit ca o experiență pe care o pot primi sau de care beneficiază credincioșii născuți din nou. O experiență în care Domnul Iisus Hristos le dă putere sau îi îmbracă cu putere de sus. Vreau să citesc din Luca o expresie care se referă tot la botezul cu Duhul Sfânt și ne luminează puțin întrebarea noastră ce este botezul cu Duhul Sfânt. Tot Domnul Iisus Hristos le spune înainte de înălțare, în Luca 24, cu versetul 49, așa. Și iată că voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, dar rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Făgăduința Tatălui meu se referea la botezul cu Duhul Sfânt pe care Dumnezeu Tatăl l-a promis încă din Vechiul Testament prin profetul Ioel. Și în capitolul 2 din Ioel, Dumnezeu a spus, în vremurile acelea, adică în zilele din urmă în care suntem noi, de la cincizecime încoace, Dumnezeu va trimite făgăduința Lui. Tinerii și tinerile vor proroci, bătrânii vor avea vedenii, vise și puterea aceasta care va veni de la Duhul Sfânt peste credincioși, peste copii, tineri, tinere, frați și surori în vârstă, puterea aceasta va avea ca rezultat o dorință mai mare a credincioșilor de a face lucrarea lui Dumnezeu, de a fi martiri ai Domnului Iisus Hristos. Și acum Domnul Iisus le spune, făgăduința aceasta despre care a vorbit Dumnezeu în Vechiul Testament, va veni peste voi, sau Dumnezeu a făgăduit un Vechiul Testament și El, Domnul Iisus, avea să o toarne în ziua cincizecimii și ucenicii o vor primi sub forma îmbrăcării cu o putere de sus sau a primirii unei puteri de sus. Deci, prin definiție, botezul cu Duhul Sfânt trebuie înțeles ca o experiență ce constă în primirea unei puteri de sus sau în a fi îmbrăcat cu o putere de sus. Acum vreau să revenim la pasajul din 1 Corinteni 12 cu 13. L-am citit și nu l-am analizat, pentru că am vrut să înțelegem întâi în ce constă această experiență numită botezul cu Duhul Sfânt și să observăm dacă Apostolul Pavel, în 1 Corinteni 12 cu 13, se referă la una și aceeași acțiune sau nu. Și recitesc 1 Corinteni 12 cu 13. Noi toți, în adevăr, am fost botezați de un singur Duh, ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie rob, fie slobos, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Observați că Apostolul Pavel aici nu răspunde sau nu are în vedere îmbrăcarea cu putere de sus pe care să o numească botez cu Duhul Sfânt. Și el vorbește aici despre darurile Duhului Sfânt. Manifestarea în public, în biserica darurilor Duhului Sfânt. Și el trebuie să lămurească o problemă foarte importantă și să spună. Darurile Duhului Sfânt în manifestarea lor publică în biserică trebuie să producă zidirea trupului lui Hristos, adică a bisericii. Dar Pavel vrea să aducă o lămurire, face un fel de paranteză și ne explică cum a luat ființă biserica Domnului Iisus și cum continuă Duhul Sfânt sau Dumnezeu prin Duhul Sfânt să adauge oameni la biserica Lui. Am citit că în Fapte 2, în ziua cincizecimii, când s-a pogorât Duhul Sfânt peste cei 120, s-a format prima biserică. Apoi am văzut că la predica lui Petru, încă vreo 3000 de suflete au primit mesajul lui, s-au pocăit, au primit botezul în apă și au fost adăugați la numărul ucenicilor. Adică, cu alte cuvinte, au fost adăugați bisericii Domnului Iisus.
Și Apostolul Petru, acum e Apostolul Pavel, în 1 Corinteni 12 cu 13, explică faptul că, deși botezul în apă este oficial actul prin care cineva se adaugă bisericii, este ceva văzut, este ceva public. Îl vedem cu ochii de carne. Atunci când cineva se botează în apă, el demonstrează public că de acum vrea să facă parte din Biserica Domnului Iisus Hristos. Dar în același timp, și Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, are o acțiune prin care îl încorporează în mod real pe credincios în biserică. Lucrul acesta este foarte important. Gândiți-vă dumneavoastră, credincioșii, câta vreme au fost în lume și încă nu-L cunoșteau pe Domnul Iisus Hristos, adolescenți, tineri sau mai în vârstă, au avut acolo anturajul prietenii lor, s-au simțit bine acolo, un grup din care au făcut parte. Dintr-o dată, prin pocăință, oamenii rup legătura cu lumea, părăsesc grupul din care au făcut parte, își predau viața Domnului Iisus Hristos și vin în biserică. Se botează în apă și ocupă un loc în biserică ca membru în acest trup al lui Hristos. Aceasta este o acțiune pe care o face omul. Dar Dumnezeu are o înțelepciune și o putere de a face lucrarea aceasta și la nivelul Duhului, și la nivelul lăuntric al omului. Și atunci ce face Dumnezeu? Prin Duhul Sfânt face această acțiune de încorporare a credincioșilor în trupul lui Hristos. În așa fel încât atunci când tu devii membru în biserică, tu te simți în același timp mădulat în trupul lui Hristos. Tu nu te simți un străin în biserică. Tu te simți că chiar faci parte din trupul acesta. Și de ce? Și Pavel răspunde. În 1 Corinteni, în capitolul 11, el explică că noi toți alcătuim un singur trup, pentru că în fiecare din noi, sau în toți cei care alcătuiesc un singur trup, bate un singur Duh, sau este un singur Duh. Și acum Pavel vine să explice lucrul acesta. Rolul Duhului Sfânt este ca atunci când tu te-ai convertit, te-ai pocăit, ai venit la Domnul Iisus și L-ai primit ca Mântuitor, El, Duhul Sfânt, să te încorporeze în trupul lui Hristos, ca tu să faci parte din trupul acesta. Vreau să rețineți ideea că atunci când Domnul Iisus va veni să răpească biserica, nu va răpi 1 plus 1 plus 1 plus milioane de credincioși separați, rupți unul de altul de pe planeta aceasta. Și Domnul Iisus va răpi trupul Lui de pe pământ numit biserică. Care-i momentul când ai fost introdus în trup și care este acțiunea prin care ești introdus în acest trup numit biserică pe care Domnul Iisus Hristos o va răpi la cer? Momentul este convertirea sau pocăința și acțiunea este una lăuntrică pe care o face Duhul Sfânt în mod tainic și nu-i experimentală, nu-i simțită de tine. La botezul în apă, atunci când tu te botezi ca să faci oficial parte din biserică, aceea este o experiență. O trăiești tu, pe pielea ta. Dar atunci când Duhul Sfânt te așează în trupul lui Hristos sau în biserică, acțiunea este una lăuntrică, mistică, la nivel de Duh. Tu nu o percepi. Ce percepi tu sunt doar consecințele ei. Că te simți bine alături de frați și de surori. Că dacă pe unul îl doare, te doare și pe tine. Că dacă unul se bucură, te bucuri și tu. De ce? Că ești mădular din același trup. Că în tine și în tine și în tine este unul și același lucru. Duhul Sfânt. Și asta e acțiunea pe care o face Duhul Sfânt. Și vă rog să rețineți. O face încă din momentul pocăinței, dar aceasta nu este botezul cu Duhul Sfânt. 1 Corinteni 12 cu 13 nu se referă la botezul cu Duhul Sfânt, ci se referă la acțiunea pe care Duhul Sfânt o face atunci când ne incorporează în trupul lui Hristos. Și vă rog să observați deosebirile
între 1 Corinteni 12 cu 13 și celelalte care versete citate, când se spunea că Domnul Iisus vă va boteza cu Duhul Sfânt. Ori Pavel spune în 1 Corinteni, Duhul Sfânt vă botează. Deci botezul cu Duhul Sfânt e o acțiune făcută de Duhul, de Domnul Iisus, care ne scufundă în Duhul Sfânt, experimental, o simți, o știi, și vom vedea lucrul acesta, iar 1 Corinteni 12 cu 13 vorbește de o acțiune făcută de Duhul Sfânt. Duhul Sfânt ne incorporează în trupul lui Hristos. Domnul Iisus ne botează cu Duhul Sfânt, Duhul Sfânt ne așează în Hristos. Domnul Iisus ne scufundă în Duhul Sfânt, Duhul Sfânt ne scufundă în trupul lui Hristos sau în biserică. Deci sunt două acțiuni diferite, autorii sunt diferiți. La botezul cu Duhul Sfânt, botezătorul este Domnul Iisus. La încorporare în trupul lui Hristos, Duhul Sfânt face acțiunea. Rezultatele sunt diferite. La botezul cu Duhul Sfânt suntem îmbrăcați cu o putere de sus, sau primim putere de sus, cum spunea Domnul Iisus. La încorporarea în trupul lui Hristos pe care o face Duhul Sfânt, noi toți, fii iudei, fii greci, fii români, fii austrieci, alcătuim un singur trup, Biserica Domnului Iisus. Observați, rezultatele sunt diferite. De aceea, în definiția botezului cu Duhul Sfânt, vreau să pornim de la ideea că este o experiență pe care o trăim noi, o experiență cu Dumnezeu, pentru că Domnul Iisus este Botezătorul, care constă în primirea unei puteri. Dar această experiență nu trebuie confundată cu prima noastră mare acțiune pe care o suportăm din partea Duhului Sfânt, și anume, acea când El, după ce ne-am pocăit, ne incorporează în trupul lui Hristos. Spun mai o dată și altfel. Când noi ne convertim sau ne pocăim, beneficiem deja de o acțiune pe care Duhul Sfânt o face asupra ființei noastre. El ne incorporează în trupul lui Hristos și El face ca sentimentele tale, Duhul tău, sufletul tău, întreaga ta ființă, să simtă că este parte din biserică, că aparține din trupul acesta mistic al Domnului Iisus, biserică. La botezul cu Duhul Sfânt, acțiunea o face Domnul Iisus și scopul constă în primirea sau îmbrăcarea cu o putere de sus. Acum, vreau să observăm un lucru foarte important. Că botezul cu Duhul Sfânt este experimental, este o experiență. De ce trebuie să dovedim lucrul acesta bine? Pentru că cei care spun că 1 Corinteni 12 cu 13 se referă la botezul cu Duhul Sfânt atunci când Duhul Sfânt se scufundă în trupul lui Hristos, ei nu pot răspunde la următoarea întrebare. Dar când se produce momentul acesta? Ești conștient de el? Știi unde te-ai aflat? Exact minutul, ora când s-a produs? Și ei spun nu. Pentru că încorporarea în trupul lui Hristos pe care o face Duhul Sfânt este o acțiune tainică, lăuntrică și nu este experimentată. Nimeni nu poate experimenta. Dar vreau să observați acum că în Cartea Faptele Apostolilor apar 5 cazuri de botez cu Duhul Sfânt ca împlinirea promisiunii care a făcut-o Domnul Iisus. Nu după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Și ne dă 5 cazuri de botez cu Duhul Sfânt. Eu o să le aduc înaintea dumneavoastră cu rugămintea ca să observați că în toate cele 5 cazuri botezul cu Duhul Sfânt este experiență simțită de toți cei care au trăit-o și de ceilalți din jurul lor. Deci botezul cu Duhul Sfânt e experimental, frații mei. Nu-i tainic, mistic, fără ca să știe nimeni când, unde a avut loc. Până să aduc cele 5 cazuri din Biblie, din Faptele Apostolilor, de botez cu Duhul Sfânt, vreau să mai aduc un argument de scrierile lui Pavel. Când în biserica din Galatea a apărut o erezie, iudaizatorii spuneau că nu este suficient pentru a fi mântuit doar să crezi în Domnul Iisus. Că mai trebuie să ții și legea lui Moise, adică să te tai împrejur, să ții sabatul și alte reguli din legea lui Moise. Pavel a vrut să-i trezească la realitate și să le amintească
cum au primit ei Evanghelia atunci când au fost mântuiți. Și în sensul acesta, Pavel le pune o întrebare care o găsim în Galateni, în capitolul 3, versetul 2, care spune așa: iată numai ce voiesc să știu de la voi. Prin faptele legii ați primit voi Duhul? Ori prin auzirea credinței? Pavel pune întrebarea, cum ați primit voi Duhul? Aceasta însemnând, de fapt, cum ați fost voi botezați cu Duhul Sfânt? Și îi întreabă, a trebuit atunci să țineți fapte ale legii sau doar prin credință? Și galatenii și-au amintit că ei, când au fost botezați cu Duhul Sfânt, nu țineau legea lui Moise, ci au fost botezați de Domnul Iisus cu Duhul Sfânt, doar în baza credinței lor în Domnul Iisus. Dar acum vă rog, gândiți dumneavoastră, dacă botezul cu Duhul Sfânt ar fi neexperimental, n-ar ști nimeni unde, când și cum a fost botezat cu Duhul Sfânt, atunci întrebarea lui Pavel, cum ați primit voi Duhul, ar fi stârnit o mare nedumerire în biserica din Galatia. Galatenii s-ar fi uitat unul la altul și ar fi întrebat, tu Dani, tu Ioane, tu Maria, tu cum ai primit? Nu știu. Când l-ai primit? Nu știu. Unde l-ai primit? Nu știu. Pentru că încorporarea în Duhul lui Hristos din 1 Corinteni 12 cu 13 nu este experiență, nimeni nu o poate localiza în spațiu sau în timp. Nu știi când, unde și cum s-a produs. Știi că Duhul Sfânt te-a introdus în trupul lui Hristos, că te simți că ești mădular de trup, dar nu știi momentul când s-a produs experiența, când s-a produs lucrarea aceasta a Duhului Sfânt, pentru că nu e experiență. Botezul cu Duhul Sfânt este experiență. Și hai să vedem dacă avem argumente biblice că este experiență. Fapte 2 citesc. Primul botez cu Duhul Sfânt din ziua cinzecimii. Fapte 2 cu 4. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le da Duhul să vorbească. Deci observați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și experiența aceasta constată în faptul că ei au început să vorbească în alte limbi. Așa cum n-au mai făcut-o niciodată. Păi, niciun om care începe a vorbi în mod supranatural, într-o limbă pe care n-a învățat-o niciodată, nu poate să uite această experiență, că este o experiență extraordinară, supranaturală, o experiență cu Dumnezeu, cu Duhul Sfânt. Acum, observați că toți cei de acolo, din jurul apostolilor, din ziua cinzecimii, au observat această experiență și s-au adunat câteva mii de oameni în jurul apostolilor să vadă ce se întâmplă acolo. A fost o experiență. Cazul al doilea de botez cu Duhul Sfânt, îl găsim în Faptele Apostolilor, capitolul 8, petrecut în Samaria, atunci când apostolii s-au dus acolo și s-au rugat pentru cei pe care Filip i-a botezat, s-au rugat ca să primească Duhul Sfânt. Și uite ce spune Fapte, capitolul 8, încep de la versetul 14. Apostolii care erau în Ierusalim, când au auzit că Samaria a primit cuvântul lui Dumnezeu, au trimis la ei pe Petru și pe Ioan, aceștia au venit la samariteni și s-au rugat pentru ei ca să primească Duhul Sfânt, căci nu se pogorâse încă peste niciunul din ei, ci fuseseră numai botezați în numele Domnului Iisus. Atunci Petru și Ioan au pus mâinile peste ei și cei au primit Duhul Sfânt. Când a văzut Simon că Duhul Sfânt era dat prin punerea mâinilor, apostolul le-a dat bani și le-a zis, observați, și de data aceasta se produce o experiență cu totul diferită de ceea ce au trăit credincioșii atunci când au fost botezați în apă de către Filip. Până și Simon Magul, care era un vrăjitor, ce a fost încântat și el de cuvântul lui Dumnezeu și a venit acolo și a cerut și el să fie botezat în apă, dar el nu s-a pocăit niciodată și n-a primit botezul cu Duhul Sfânt, el când a văzut că ceilalți au primit această putere, a spus apostolul, dați-mi și mie puterea aceasta, vreau și eu să am putere. Putere ca și voi, de la Duhul Sfânt, să pun mâinile peste cineva și el să vorbească în limbi. Deci a fost o experiență văzută, simțită de toți. Fapte 9 ne vorbește despre al treilea caz de botez cu Duhul Sfânt, dar extrem de pe scurt și nu ne dă toate detaliile, ci doar ne spune că Saul, devenit apostolul Pavel,
într-o vreme prigonitor al bisericii, se convertește în mod miraculos pe drumul Damascului, pentru că are o întâlnire cu Hristos cel glorificat. Îl întâmpină Domnul Iisus Hristos, Saul cade la pământ, orbește și întreabă: Doamne, ce vrei să fac? Și îi spune Domnul să se ducă în cetate, că îi va spune acolo ce să facă. Și acum Dumnezeu îl trimite pe un ucenic numit Anania, acolo la Saul, ca să-i spună: Domnul m-a trimis la tine pentru două lucruri. Să mă rog pentru tine, să-ți capeți vederea și, doi, să te umple de Duhul Sfânt, adică să fii botezat cu Duhul Sfânt. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Fapte 9, chiar în clipa aceea, au căzut de pe ochii lui un fel de soț și el și-a căpătat iarăși vedere, apoi s-a sculat și a fost botezat. Deci, cele două lucruri, deși textul este foarte scurt și nu le dă detaliile, erau să-ți capeți vederea și să te umple de Duhul Sfânt. Luca notează doar că s-au petrecut acestea întru totul, deși evidențiază numai faptul că și-a căpătat vederea căzându-i solzii dintre ochi. Dar în mod evident, în același timp, Saul a fost umplut și cu Duhul Sfânt. Faptul că Saul a fost umplut cu Duhul Sfânt se vede în Epistola 1 Corinteni, atunci când în capitolul 14, Apostolul Pavel de acum le spune corintenilor că el vorbește în limbi mai mult decât toți cei din Corint. Deci atât că Pavel a primit botezul cu Duhul Sfânt, într-un mod special, când Anania și-a pus mâinile peste el, a trăit această experiență extraordinară, care în același timp a însemnat recăpătarea vederii și primirea unei puteri de sus manifestată prin vorbirile. Al patrulea caz, mai clar, este Fapte 10, mai clar pentru că este descris mai pe larg și se dau mai multe detalii. Și aici e vorba de un grup de credincioși, dar de data aceasta doar un fel de prozeliți, că ei nu erau nici evrei și nici creștini. Creștini încă nu exista termenul de creștin pe vremea aceea. Dar ei erau prozeliți, adică îndrăgeau legea lui Moise, cunoșteau legea lui Moise, acceptau sau credeau în Dumnezeu cel adevărat. Și Biblia spune, Corneliu era un sutaș care reprezenta grupul acesta de credincioși romani, dintre neam. Dar Corneliu era un om temător de Dumnezeu, care se ruga necurmat lui Dumnezeu. Și în mod supranatural, Dumnezeu îl trimite pe Petru la Corneliu. Corneliu adună mulți oameni în casa lui, era un om bogat, avea o casă mare și spune cuvântul lui Dumnezeu că Petru începe să le vorbească despre mântuirea prin Domnul Iisus Hristos și, citesc Fapte 10 de la 44, pe când rostea Petru cuvintele acestea, s-a coborât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul, toți credincioșii tăiați împrejur care veniseră cu Petru au rămas uimiți. Când au văzut că darul Duhului Sfânt s-a vărsat și peste neamuri, căci îi auzeau vorbind în limbi și mărind pe Dumnezeu. Atunci Petru a zis, se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? De data aceasta, experiența celor din casa lui Corneliu a fost atât de vizibilă și de neașteptată și de surprinzătoare, încât atât Petru cât și cei câțiva evrei veniți de la Iope cu el, i-au văzut, i-au auzit vorbind în limbi și a spus, frate Petre, suntem noi evrei, avem noi reticențe față de neamuri, dar de data aceasta nu-i putem opri de la botezul în apă, câtă vreme Dumnezeu ne-a luat înainte și i-a botezat cu Duhul Sfânt. Dar de unde au știut? Experiența a fost vădită pentru că a fost marcată de vorbirea în limbi. Și ultimul caz care vreau să citesc, Fapte 19, al cincilea caz, se petrece în Efes, acolo când ajunge Pavel la un grup de credincioși care nu cunoșteau încă toate doctrinile Bibliei, botezul cu Duhul Sfânt, și nu știau prea multe lucruri, dar erau totuși
credincioși în Domnul Iisus Hristos, pentru că acolo un evreu a trecut pe acolo și l-a vorbit despre Domnul Iisus, despre credința în Domnul Iisus, dar nici acolo nu știa despre botezul cu Duhul Sfânt, așa că nu le-a vorbit despre botezul cu Duhul Sfânt. Și când ajunge Apostolul Pavel la grupul acesta de credincioși, ne pune o primă întrebare. Ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Ei au spus, nici n-am auzit că a fost dat un Duh Sfânt la cinzecime. Pavel le explică adevărurile privind botezul cu Duhul Sfânt, botezul în apă în numele Domnului Iisus, sau mai corect în numele Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt, și ce grupul acela de vreo 12 bărbați din Efes, uitați-vă, citesc acum din Fapte capitolul 19, sunt botezați în apă, după care, versetul 6 spune așa, când și-a pus Pavel mâinile peste ei, Duhul Sfânt s-a coborât peste ei și vorbeau în alte limbi și proroceau. Deci o experiență extraordinară. Și acum aș vrea să mă apropii de formularea unei definiții privind botezul cu Duhul Sfânt, legând sau recapitulând elementele pe care le-am amintit. Anume, că botezul cu Duhul Sfânt este o experiență pentru cei credincioși, are loc doar după convertire, o experiență pentru cei credincioși în care Domnul Iisus îi îmbracă, în calitate de botezător, îi îmbracă cu putere sau îi dă putere cerească. Botezul cu Duhul Sfânt, ca experiență, este, pe lângă puterea care o primește credinciosul botezat cu Duhul Sfânt în lăuntrul lui și pe care nu o poți vedea cu ochii de carne, noi nu putem vedea dacă în tine sau în tine este această putere sau nu este, nimeni nu poate vedea lucrul acesta, și de aceea Dumnezeu a îngăduit ca botezul cu Duhul Sfânt să aibă și un semn și pentru cel în cauză, dar și pentru toți ceilalți care asistă la un botez cu Duhul Sfânt. Și care e semnul acesta? Vorbirea în alte limbi. Noi o numim dovadă fizică inițială a botezului cu Duhul Sfânt, pentru că vorbirea în limbi dovedește că s-a produs botezul cu Duhul Sfânt, nu vorbirea în limbi declanșează botezul cu Duhul Sfânt, ci botezul cu Duhul Sfânt declanșează vorbirea în limbi. Când începi a vorbi în limbi, deja ești botezat cu Duhul Sfânt. Nu dă drumul la limbă ca să te boteze Domnul, ci Domnul te-a botezat și de aceea ți se deschide gura și vorbești în alte limbi. Asta e ordinea. Apoi, vorbirea aceasta în limbi o numim dovadă fizică, pentru că o auzim cu urechea de carne și o numim inițială că se produce chiar la început, când are loc botezul cu Duhul Sfânt. Așadar, prin definiții, botezul cu Duhul Sfânt este o experiență cu Dumnezeu care constă în primirea unei puteri, evidențiată prin vorbirea în limbi, ca dovadă fizică inițială. Mai trebuie, în definiție, să includem scopul botezului cu Duhul Sfânt, care, de fapt, răspunde la cea de-a doua întrebare. De ce îmi trebuie mie botezul cu Duhul Sfânt? Și aici, la această a doua întrebare, aș vrea să amintesc despre scopul și rezultatele botezului cu Duhul Sfânt. Scopul înseamnă ce are Domnul Iisus în intenția Lui atunci când ne botează cu Duhul Sfânt. Rezultatele înseamnă ce efecte produce botezul cu Duhul Sfânt asupra primitorului, asupra credinciosului. Mi-amintesc că eram într-o iarnă, mă întorceam cu soția de la un drum lung și nu mai puteam conduce, era noaptea, târziu, trebuia să ațipim un pic, am oprit mașina într-o parcare, am oprit motorul să dorm câteva minute. Când am oprit motorul, eu am adormit, pe oboseam, dar așa prin somn am realizat că soția se mișcă, se foiește după câteva minute, m-am trezit și eu zic, dar de ce nu dorm? De ce nu mai pot de frig? Pornește puțin motorul. Eu am pornit motorul, dar când am pornit motorul, am și dat drumul la mașină spre casă. Soția mi-a spus, pornește motorul pentru rezultatul care îl produce motorul pornit. Face cald în mașină. Eu am pornit motorul cu scopul pentru care ai pus motorul la mașină, să meargă înainte. Scopul botezului cu Duhul Sfânt este să mergem în misiune. Dar rezultatul botezului cu Duhul Sfânt încălzește viața noastră spirituală, o aprinde.
face în frecă. Să nu fii un creștin căldicel, să fii un creștin în clocot. Și asta e diferența, poate, dintre un creștin în clocot și unul căldicel. Când ești botezat cu Duhul Sfânt, nu mai poți să fii, nu prea am chef azi de biserică, sunt un pic cam obosit. Azi m-aș duce la pește. Astăzi m-aș duce cu copiii undeva la iarbă verde, nu mă duc la biserică. Atunci când te botează Domnul cu Duhul Sfânt, te tot uiți la ceas și spui, Doamne, ce încet merge ceasul ăsta, vreau mai repede să mă duc la biserică. Țin minte, una dintre surorile mele a fost botezată cu Duhul Sfânt exact când era clasa 8-a și urma examenul pentru a intra la liceu. Ea se pregătea să intre la liceul sanitar, concurența era mare. Părinții mei, deși erau creștini, o vedeau mereu pe sora mea numai cu Biblia în mână și numai stând pe genunchi, de câte ori intra în cameră și o surprindea. Și odată i-a spus, măi, ar trebui să te gândești, toate sunt bune, dar în fața ta este un examen greu la un liceu. Mai pune mâna și pe cale. Cum venea seara sora mea? Te rog, las-mă iar la stăruință, las-mă, că atunci în fiecare seară erau stăruințe prin familiile fraților. Fraților, asta face botezul cu Duhul Sfânt din noi. Aprinde în noi un foc, ăsta e rezultatul, care foc se direcționează înspre, așa ca în Faptele Apostolilor, cum a citit fratele la rugăciune. Uitați-vă în ce direcție merge focul acela, unde te trage, unde te împinge. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Nu te-ai de mai despărțit de biserică, de frați, de surori. Nu ai mai încetat cu învățătura sau cu studiul Bibliei, cu cititul Bibliei. Nu te-ai mai ridicat de pe genunchi. Ce departe de noi pare să fie imaginea acestor creștini din Faptele Apostolilor? Și de ce e distanța asta? Că și ei sunt creștini, ei au fost creștini și noi suntem creștini. Se pare că distanța aceasta o creează faptul că ei atunci proaspăt au fost botezați cu Duhul Sfânt și focul acesta s-a prins în ei. Pe când în noi, poate unii încă nu sunt botezați cu Duhul Sfânt, poate pentru alții botezul cu Duhul Sfânt a rămas o experiență undeva uitată și ei n-au mai menținut starea de umplere cu Duhul Sfânt care se produce ca rezultat a botezului. Trebuie să fac o mică paranteză, botezul cu Duhul Sfânt produce o umplere cu Duhul Sfânt sau cu putere de sus. Dar umplerea aceasta nu ține toată viața, ci ea trebuie mereu refăcută prin reumpleri. Și citesc în Fapte 4:31 că cei care au fost umpluți cu Duhul Sfânt, ucenicii din ziua cinzecimii, din Fapte 2:4, când au fost luați și închiși, arestați preventiv de către Sinedru, pentru că ei propovădeau Evanghelia, și apoi au fost eliberați, după ce li s-a dat drumul, s-au dus direct acolo unde era adunată biserica și spune că toți au început să se roage, deci s-au cutremurat pereții casei și dintr-o dată toți s-au umplut din nou de Duhul Sfânt. Deci umpluți cu Duhul Sfânt în ziua cinzecimii și iar umpluți cu Duhul Sfânt. Acolo în casa aceea, Fapte 4:31, experiența din Fapte 4:31, nu numim încă un botez cu Duhul Sfânt. Noi avem o expresie care lămurește lucrurile. Un singur botez cu Duhul Sfânt, mai multe umple. Cei din ziua cinzecimii au trăit unicul botez cu Duhul Sfânt care îl experimentează un credincios și în Fapte 4:31 au trăit încă o umplere cu Duhul Sfânt. Așa că toți cei botezați cu Duhul Sfânt avem nevoie mereu și mereu de umplere cu Duhul Sfânt. Și unul din scopurile pentru care venim la biserică ar trebui să mai trăim o umplere cu Duhul Sfânt. Aceasta e frumusețea. Că numai atunci focul acela al Duhului Sfânt te face să-ți dorești părtășii cu frații, studiu biblic, rugăciunii. Observați dumneavoastră, toți avem telefoane. Eu când mi-am cumpărat primul telefon, tare scump a fost, am dat toți banii pe el. Dar cel care mi l-a vândut, om de afaceri, român, nu mi-a dat și baterie acumulată.
Și pe urmă, după ce iese pe ușa așa îmi spune, auzi, dar nu vrei și un acumulator? Zic, du-te, Doamne, lasă-mă, nu mai trebuie. Dar el vede și zice, nu-i nimic, săptămâna viitoare mă cauți tu pe mine. Zic, dar de ce? Mi-a dat telefon rău? Zice, nu. Dar într-o săptămână asta se descarcă și nu mai ai ce face cu ea. Și se trebuie acumulator. Atunci l-am cumpărat. Așa e și cu botezul cu Duhul Sfânt. Când ești botezat cu Duhul Sfânt, ești plin. Dar încet, încet te descarci. Noi trăim prin lumea aceasta cu ispite, cu probleme, cu încercări, ne mai enervăm, ne mai supărăm, ne mai fug ochii într-o parte, ne mai fug ochii în alta, mintea ne mai zboară la lucruri rele, mai avem amărăciune și puterea aceasta spirituală, încet, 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 este în declin. Nu poți fi și plin de Duhul Sfânt și plin de invidie. Vine invidia în tine? Așa cum în boilerele acelea, eu nu mă pricep prea bine la instalații sanitare, să nu râdeți de mine dacă fac vreo greșeală în explicații, dar știu că sunt unele în care aerul împinge apa și apa se luptă cu aerul. Și tot timpul aerul caută să ocupe mai mult loc și scoate apa afară și o împinge la robinetele noastre. E bine că aerul reușește să lupte cu apa și să o împingă, că altfel n-ar merge robinetul. N-ar avea apă. Așa se întâmplă și cu lucrurile rele. Pătrund în viața noastră o mică minciună. De ce spune Pavel în Efeseni 4? Nu-L întristați pe Duhul Sfânt. Nimeni dintre voi să nu mintă, să nu vă mâniați, dacă v-ați mâniat, să vă treacă mânia, să n-apună soarele. O mică mânie pătrund în noi, așa ca aerul care împinge. Împinge. Și păcatele și lucrurile acestea rele când pătrund în noi, ne golesc de Duh, de Duh Sfânt. Și iar avem nevoie să ne mărturisim, să dăm afară păcatul ca Duhul Sfânt să se manifeste din plin în noi. Și asta e umplerea cu Duhul Sfânt. Mă mărturisesc, îmi plâng păcatul, obțin iertare de la Domnul, mă rog și El mă reumple cu Duhul Sfânt. Deci, dacă trebuie să pun întrebarea aceasta a doua, revenind la de ce îmi trebuie botezul cu Duhul Sfânt, ar vrea să observăm că îmi trebuie atât pentru scopul cât și pentru rezultatele care le produce botezul cu Duhul Sfânt în viața noastră. Am insistat puțin asupra rezultatelor. Produce foc, produce râvnă pentru lucrarea lui Dumnezeu, ne dă putere să biruim păcatul mai ușor și să reducem mântuirea până la capăt. Dar scopul, o mare problemă pe care o are Biserica Pentecostală de astăzi, este că dorește botezul cu Duhul Sfânt mai mult sau doar pentru rezultate. Dar nu așa de mult și pentru scop. Îi aud pe unii frați care spun așa de mult aș vrea să fiu și eu botezat cu Duhul Sfânt. Și dacă îl întreb de ce, el de fapt intră într-o enumerare de rezultate. Începând de la ca să am siguranța că sunt mântuit, că voi fi răpit, până la ca să am mai multă râvnă, mai multă bucurie, să vorbesc în limbi, să mă bucur, să-mi dea Domnul darul. Dar până la urmă, astea sunt rezultate. Scopul, mai degrabă, este cel formulat de Domnul Iisus în fapte 1:8. Voi veți primi o putere și îl veți fi martor. În Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Observați că să nu credeți dumneavoastră că Biserica din Ierusalim a avut o strategie misionară foarte bine pusă la punct. Dar ei au avut un botez cu Duhul Sfânt. Și Domnul le-a spus în fapte 1:8, veți primi o putere să fiți martori în Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Apostolii n-au avut o strategie, dar Duhul Sfânt a ținut loc de strategie. Cum? Trimite Dumnezeu o prigoană peste Ierusalim și ce fac ucenicii? Fug în nord, în Iudeea, de acolo trec în Samaria și în toată lumea. Exact cum a spus Domnul. Numai că, vreau să citesc din fapte 8, să observați un lucru foarte important. Spune așa, versetul 1. Saul se învoise la uciderea lui Ștefan, în ziua aceea s-a pornit o mare prigonire împotriva bisericii din Ierusalim și toți afară de apostoli s-au împrăștiat prin părțile Iudeei și ale Samariei.
Și citesc versetul 4. Cei ce se împrăștiaseră mergeau de loc în loc și propovăduiau cuvântul. Observați scopul pentru care Domnul i-a botezat cu Duhul Sfânt pe cei din Ierusalim? Știau că ei trebuie să se împrăștie peste tot și să propovăduiască cuvântul. Asta e scopul botezului cu Duhul Sfânt. Noi ne-am bucurat ca români că s-au deschis granițele țării. Ne și doare, ne și bucurăm că avem biserici peste tot în Europa. Ne doare că frații noștri au plecat de acasă și le simțim dorul și lipsa. Ne bucurăm că unde au plecat au deschis biserici. Dar cel mai mult mă bucur când observ că cei care au plecat peste toată lumea aceasta ca să câștige un ban, că până la urmă și credincioșii din Ierusalim au fugit să-și scape pielea de persecuții și din necaz, poate din moarte. Dar Cuvântul lui Dumnezeu spune, deși au fugit din prigoană, nu s-au temut să propovăduiască Evanghelia. Păi vă dați seama? De ce fugi? Că am predicat despre Domnul Iisus. Fugi în următorul sat și ce faci? Predică iar despre Domnul Iisus. Măi, dar tu ai spus că fugi că te-au auzit vorbind de Domnul Iisus. Da, păi de asta fugi. Păi acum de ce nu taci? Nu pot să tac. Duhul Sfânt nu mă lasă. Puterea din mine nu mă lasă. Domnul mi-a dat o putere ca să pot mărturisi și în vremuri de frigoană și de criză și când fug și când mi-e bine și când mi-e rău. Ăsta e botezul cu Duhul Sfânt. Să ai putere să mărturisești pentru Fată. Mă bucur că biserica dumneavoastră se implică în evanghelizare. Să vă dea Dumnezeu binecuvântat. Amin. Observați, rezultatul ar trebui mereu și mereu ținut înaintea ochilor noștri. Dumnezeu ne-a botezat cu Duhul Sfânt. Nu doar ca să ne ducă în cer. Și ne-a botezat cu Duhul Sfânt ca să ducem Evanghelia la toți și pe urmă să ne ducă în cer. La urma urmei. Și noi am vrea, cum ne botează Domnul cu Duhul Sfânt, parcă ne relaxăm. Doamne, acum așa de liniștit, am siguranță că o să mă iai la tine. Și Domnul spune, măi, dar botezul cu Duhul Sfânt nu-i pașaport pentru cer. E salopetă de lucru. Ți-am dat salopeta asta ca să te duci să te apuci de lucru. Că în cer te iau eu. Am eu grijă să te iau. Dar până să te iau în cer, tu ai o treabă de făcut pe pământ. Și de asta ți-am dat putere, să lucrezi. Ți-am dat putere să lucrezi. E putere de lucru, frate, botezul cu Duhul Sfânt. E putere de mărturie, e putere de misiune. Să nu înțelegeți greșit a fi martor, expresia asta. Nu se refer la a fi Billy Graham. Elevul e martor la el în clasă, că nu poate fratele păstor să meargă în clasa a 5-a, la colega fetei care stă pe bancă în biserică și să depună mărturii despre Domnul Iisus. Și fata din clasa a 5-a care e creștină, trebuie să fie martoră la colega ei. Și fata de liceu sau de la facultate trebuie să fie martoră la colega ei. Și fratele care lucrează într-o fabrică trebuie să fie martor la cei din jurul lui. Și așa mai departe. Mărturia o dăm cu viața și atunci când Duhul Sfânt găsește cu cale, trebuie să o dăm și cu gură. Și de aceea ne dă putere să nu ne fie rușine. Eu am auzit odată pe cineva care spunea cam așa. Păi, o tânără spunea mamei, păi mama, eu de acum plec la facultate, te rog să-mi cumperi haine ca de facultate, nu mă fă de râs să mă duc cu hainele astea. Adică asta ce însemna? Nu că nu erau frumoase hainele alea, dar ochița era un pic prea lungă, era un pic prea, acoperea prea mult trupul și fata îi spunea, cumpăr haine de facultate. Adică, eu la facultate nu vreau să știe nimeni că sunt creștin. Vreau să fiu ca fete, să se uite băieți la mine. Dar dacă fata aceea ar fi fost botezată cu Duhul Sfânt, ar fi spus așa, mamă, mă duc la facultate, roagă-te pentru mine să am putere, să nu fie rușine, ca eu să fiu diferită de toate celelalte fete. Și să fiu o mărturie a lui Dumnezeu în lumea aceasta. Ăsta e botezul. Și tu poți să fii martor prin îmbrăcăminte, prin gesturi, prin atitudine, prin cuvinte, prin tot ceea ce ține de persoana ta. Poți să fii martor. Și ăsta e scopul botezului cu Duhul Sfânt. Și trec la ultima întrebare. Cum pot eu primi botezul cu Duhul Sfânt? Nu mă refer acum la tehnicile pe care bisericile noastre le au.
unii cheamă în față, unii în spate, unii pe genunchi, unii în picioare, unii spune un cuvânt, unii repetă după mine. Cu privire la tehnicile acestea, vreau să spun că ele nu se regăsesc în Biblie și ar trebui să avem un principiu. Cele care împiedică sau produc confuzie sau imitație ar trebui înlăturate, iar cele care ajută și încurajează și înflăcărează Duhul ar trebui promovate. Noi în biserică nu permitem nimănui să vină să sufle la urechea cuiva, să spună, să vorbească în alte limbi, să spună zi după mine. Pentru că astfel de tehnică sau practică ar produce imitație. Dar permitem, de exemplu, dacă cineva simte și are nevoie și spune, frate, vino și roagă-te pentru mine cu punerea mâinilor. Permitem lucrul acesta, că îl găsim și în Biblie. Dar în cazul acesta mă duc și mă rog lângă el cu punerea mâinilor, dar nu mă rog în alte limbi așa de puternic încât să-l opresc pe el de rugăciunea lui. Ci eu mă rog în așa măsură, în limba mea sau în alte limbi, ca să îl las și pe el să se poată ruga. Dacă eu strig să se cutremure pământ pereții de strigătul meu, 10 cei din jurul meu nu se mai pot ruga. Și atunci, iată, trebuie să găsim procedura cea mai bună. Dar asta țin până la urma urmei de înțelepciunea omenească și nu are rost să le abordăm acum. Vreau să le discutăm principiile biblice necesare pentru a primi botezul Duhului Sfânt. Îmi spunea odată un frate nepenticostal, cam așa. Frate, dar voi nu vedeți că ceea ce fac penticostale, stăruința asta, așa, cu strigăte mari după botezul cu Duhul Sfânt, rugăciunea asta stăruitoare, cererea asta, dăm, Doamne, dăm, botează, nu-i bine. Și atunci, a trebuit să spun, într-adevăr, în Biblie nu ni se spune nimic despre felul cum stăruiau creștinii după botezul cu Duhul Sfânt. Dar ideea de stăruință este și o citesc. O citesc din Faptele Apostolilor, din capitolul 1, legat de primul botez cu Duhul Sfânt din ziua cincizecimii. E vorba despre primii ucenici, și spune 1 cu 14, toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune și în cer, împreună cu femeile și cu Maria, mama lui Iisus și cu frații lui. Stăruiau în cerere și în rugăciune. Păi ce cereau? Cu puțin înainte, Domnul le-a spus, înainte de a se înălța la cer, le-a spus, când ajung acolo sus, vă dau Duhul Sfânt. Ei l-au văzut cum s-au înălțat și s-au dus la rugăciune. E normal că cereau Duhul Sfânt pe care Domnul Iisus le-a spus, când ajung la Tatăl, vi-l trimit, nu peste multe zile. Deci iată că ei stăruiau ca să primească aceasta. S-au stăruit 10 zile până la cincizecimii când au fost botezați cu Duhul Sfânt. Deci stăruința este biblică. Avem un alt argument. În Luca 11, când Domnul Iisus dă pilda celor trei prieteni. Unul vine de pe drum, ajunge la prietenul al doilea, care îl găzduiește la miezul nopții, dar n-are ce să-i dea de mâncare. Prietenul al doilea fuge la prietenul numărul 3 și cere pâine. Ca să-i dea lui 1. Și acum observați. 2 se duce la 3 și cere ceva de dragul lui 1. 2, prietenul al doilea, ne reprezintă pe noi, care stăruim după Duhul Sfânt. Cerem de la Domnul. 3, numărul 3. Și acum, în stăruința aceasta, prietenul al doilea era dispus să stea până dimineață la ușa lui 3, ca să primească ceea ce cerea. Și asta e stăruința. Și după ce dă pilda asta, Domnul Iisus spune, tot așa, Tatăl meu cel din ceruri va da Duhul Sfânt, adică botezul cu Duhul Sfânt, celor ce îl cer, după modelul prietenului 2, care a stăruit la ușa lui 3 până când i-a spus, măcar că e noapte, măcar că mă deranjez, pentru stăruința ta mă scor și îți dau. Că dacă nu îi dădea pâinile până dimineață, nu mai dormea prietenul al 3. Că ăsta de la ușă tot bătea și tot striga. Asta e stăruința. Și noi avem expresia, după botezul cu Duhul Sfânt trebuie să stăruiești până la capăt. Până la capăt și ce înseamnă? Până primești botezul cu Duhul Sfânt. Până începe a vorbi în tine. Până ești îmbrăcat cu puterea de sus. Asta e botezul cu Duhul Sfânt. Deci o primă condiție foarte importantă este cerere stăruitoare.
În atmosfera asta se primește botezul cu Duhul Sfânt. Toate cazurile de botezul cu Duhul Sfânt sunt legate de rugăciune. În Fapte 2 stăruiau, au stăruit 10 zile. În Fapte 8 mi se spune că au venit Petru și Ioan și s-au rugat. Deci rugăciunea ca să primească botezul cu Duhul Sfânt. În Fapte 9, de 3 zile Pavel se ruga în Damasc până a venit Anania și a primit botezul cu Duhul Sfânt. În Fapte 10, Corneliu făcea multe milostenii și se ruga necurmat. În Fapte 19, Pavel și-a pus mâinile cu rugăciune peste ei și au primit botezul cu Duhul Sfânt. Iată că botezul cu Duhul Sfânt nu se primește așa la o ceașcă de cafea. Se primește rugăciune și de multe ori rugăciune stăruitoare. Rugăciune stăruitoare. O condiție, sau o a doua condiție foarte importantă, subliniată de mai multe ori, în special de Apostolul Petru, este aceasta. Credința. Credința și pocăința. Noi am citit textul din Fapte 2, unde Petru spune, pocăiți-vă, fiți botezați în apă, apoi veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Pocăința și credința, de fapt, sunt două părți ale aceleiași monede. Ele țin de convertire. Moneda este convertirea și are două fețe. Una e pocăința, una e credința. Pocăința înseamnă, încep să mă abțin de la lume și de la păcate. Credința, mă încred în Dumnezeu și mă lipesc de El. Îl primesc în viața mea pe Domnul Iisus ca Mântuitor. Ei, și acum, observați că credința, Petru le spune despre cei din Cezarea. Păi, ei au primit Duhul Sfânt ca și noi la început, ca și noi care am crezut. Credința și pocăința sunt condiții foarte importante pentru primirea botezului cu Duhul Sfânt. Dar fratele Nelu Brie de la Sibiu relata o întâmplare de la ei din biserică. Om intelectual, o doamnă, s-a pocăit. Soțul a început să o prigonească și a amenințat-o că divorțează dacă ea se va boteza în apă. Ea s-a botezat în apă, ceea ce a dus și la divorț din partea soțului, dar nu asta vreau să spun. Ca duminică s-a botezat în apă și joi la prima întrunire din timpul săptămânii, miercuri sau joi la prima adunare a bisericii după botezul ei în apă, a fost botezată cu Duhul Sfânt. Și fratele meu i-a spus, soră, te rog să spui câteva cuvinte. Și ea a spus cam așa și încerc să spun cât de cât cuvintele ei. Ce m-am uitat așa mirați? Eu duminică am venit la biserică să mă botez și m-am botezat. Și astăzi am venit la biserică să mă botez cu Duhul Sfânt și m-am botezat. N-aveam încă limbajul acela să fiu botezată cu Duhul Sfânt, care e limbajul corect din punct de vedere biblic. Dar a spus, am venit să mă botez cu Duhul Sfânt astăzi și m-am botezat. Asta înseamnă credință, fraților. Nu credința că Dumnezeu există, că l-a trimis pe Fiul să moară pentru noi. Aceea e necesară. Dacă vorbim de credință la botezul cu Duhul Sfânt, este credința aceea. Seara asta mă duc la adunare, mama nu m-a așteptat prea repede acasă ca să stau mai mult, că adunarea o să lungească și o să vin acasă vorbind în limbi. Asta e credința. O altă condiție foarte importantă, atunci când stăruim și cerem, noi trebuie să avem și o motivație corectă pentru rugăciunile noastre de, după botezul cu Duhul Sfânt. Din pilda cu cei trei prieteni, putem observa că prietenul al doilea a stăruit după pâini, dar nu atât de mult pentru el. El n-a fost egoist. Doamne, dăm pâini, prietene, dăm pâini, că vreau să mănânc să dorm bine. Nu. A spus, vreau pâini, că vreau să fac bine altuia. Și botezul cu Duhul Sfânt, frați și surori, oricât de mult am accentuat beneficiile sau rezultatele asupra noastră, totuși trebuie cerut de dragul celorlalți cărora trebuie să le slujim. De dragul celorlalți. Și acum vreau să continui definiția botezului cu Duhul Sfânt, că mai este ceva de spus despre botezul cu Duhul Sfânt. Repet, este o experiență cu Dumnezeu care constă în primirea unei puteri, marcată de un semn al vorbirii în limbi, dar puterea aceasta mă împinge în misiune, ca să fiu martor,
și îmi deschide ușa către darurile supranaturale ale Duhului Sfânt. Ați văzut cazul din Efes, fapte 19. Vorbeau în limbi și proroceau. Ați văzut ce spun Ioan. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci. Daruri cum sunt? Prorocia, vorbirea în limbi, tălmăcirea limbilor, minunile, vindecările, scoatere de demoni. Darurile acestea se primesc pe fondul și în urma primirii botezului cu Duhul Sfânt. Pentru că darurile astea au nevoie de o putere mare de funcționare. Au adus niște danieli la noi, un cuptor din ăsta electric foarte frumos, un aragat așa electric foarte frumos. Au venit niște frați sărani dintr-un sal, l-au văzut. Frate Costică, tradu, te rog. Dă-mi din cuptorul ăsta. Eu i-am tradus. Danielul se uită la ea și spune, măi frate, eu ți-l dau, dar tu n-ai ce face. Cum nu, frate? Cum nu? Am curent acasă. Ce fel de curent am? Cum ce curent? Aprind becul, le pun în priză, am curent de la bun. Da. Dar aragazul ăsta trebuie 380, nu 220. Aia acasă 380 pe cu n-am. Apoi nu-l poți folosi. Eu vreau să fiu proroc, vreau să fugă demonii din mine, dar nu vreau puteri de la Duhul Sfânt. Mă mulțumesc cu 220, nu trebuie 380. Păi cu 220 o să mergi așa încetişor, o să vii la adunare și o să cânti tu. Cu mulțime. Dar dacă vrei să ai darul supranatural, trebuie 380, trebuie botez cu Duhul Sfânt, frate. Trebuie o putere. Și botezul cu Duhul Sfânt deschide ușa către darurile astea miraculoase. În Noul Testament nu găsim frați și surori care au prorocit și au făcut lucrări supranaturale nebotezați cu Duhul Sfânt. Doar după botezul cu Duhul Sfânt. Și în încheiere vreau doar să spun că botezul cu Duhul Sfânt trebuie primit de fiecare dintre noi, pentru că Apostolul Petru, vă rog, uitați cum a spus el în fapte, voi de unde am citit. Pocăiți-vă, fiecare din voi să fie botezat în apă, apoi veți primi darul Sfântului. Și ăsta a fost răspuns la întrebarea ce să facem ca să fim mântuiți, că despre asta se vorbea. Petru le-a spus, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam. Cum? Pocăiți-vă, fiți botezați în apă, veți primi darul Sfântului Duh. Vă rog, scoateți din minte ideea aceasta, că botezul cu Duhul Sfânt nu mai trebuie deloc ca mântuire, că ești mântuit și fără botez. Corect ar fi să spui așa. Da, sunt mântuit înainte de a fi botezat cu Duhul Sfânt. Primesc mântuirea înainte de botezul cu Duhul Sfânt. Așa cum vedem în Biblie. Cei din Samaria au primit mântuirea când au crezut, când au fost botezați de Filip și după câteva săptămâni au fost botezați cu Duhul Sfânt. Botezul cu Duhul Sfânt este pentru oameni mântuiți, nu pentru lume. Dar tu când primești mântuirea, ești abia la capătul, la punctul zero pe calea mântuirii. Și la kilometru 1 trebuie să te botezi în apă și pe urmă vine borna a doua, botezul cu Duhul Sfânt, și pe urmă vine Sfințirea, și Biblia spune foarte multe lucruri. De exemplu, după botezul cu Duhul Sfânt, urmează o viață întreagă de slujire și de Sfințire. Și urmăresc toți pacea și Sfințirea, fără care nimeni nu va vedea pe Domnul. Mântuirea o primești la început, dar trebuie multe alte lucruri apoi să le faci și să ții la ele, pentru ca să ai siguranță că îți duci mântuirea până la cap. Să ne rugăm cei care n-au fost botezați cu Duhul Sfânt, să ne rugăm cei botezați cu Duhul Sfânt să fim reumpluți, pentru că mântuirea trebuie dusă până la capăt și botezul cu Duhul Sfânt și umplerea Duhului Sfânt ne dă mare putere să ne ducem mântuirea până la capăt și să ne împlinim misiunea noastră pe pământ. Amin. Slăvit să fie Domnul! Amin.